Da, vă jucăm un cash. Hai mă, cu aia bagă dați doi. Serios, frate, cer. Hai bagă chesă, să-ți ba pula în gură dacă ți intră pe A-ul ăla sau pe B sau pe unde stai, cu aia abandon. Challenge accepted. Agree, let's go. Hai George, să te văd. Bă, mă, cu aia, vine o mașină, mă. Aoleu, să dai la mașină! Ăsta se duce în el, cu aia. Vă save. Nope! Brrrr! Nu știu de când e mai OP un Mac ca un M4. Ce? Brrrr! Când stai în fața lui, trage în el, dar nu nimerești cu nimica. Cât i-ai dat? 70. 20. Eu mă gândeam că e în dreapta cu aia pe munție. Mai știi? Mano. Hai să moară cu aia, că dacă nu-i niciunul. Stai smoke, mă. Poate Ce se... mă? Dă-l amă. Mai bine unul, mă. Another one. Dreapta. Familia mea. Ai dat pe molotovul ăla. Dai cu aia. Brrrni, mă, futuzul morții. Ia vezi cu aia.